Urmează acum un schimb interinstituțional de sort de intenție și cu siguranță în 2-3 luni, așa cum ne-au asigurat și cei din Liguria, vom avea un parteneriat pentru un viitor ce asigură partea culturală și, de ce nu, și partea turistică, poate mai mult, între Liguria și Constanța, între Sanremo și Mamaia. Evident, eu reprezint centrul Burada, pe mine foarte tare mă interesează Sanremo și Mamaia. Cât despre ce se întâmplă anul acesta pe scena de la Mamaia, vor exista 2 artiști italieni care vor urca acolo pe scenă, un dirijor italian, pentru că, așa cum v-am povestit când m-am întors de la Sanremo, mi-a plăcut mult ideea că fiecare artist este însoțit de propriul lui dirijor, ca și când ar fi un trainer, un reprezentant al artistului. Aș vrea totodată să vă spun că Sanremo pentru Mamaia nu reprezintă o copie. Nu facem acest parteneriat și nu am mers la Sanremo ca să copiem ceva de acolo. Din contră, să inițiem un dialog cultural, pentru că și Mamaia și Sanremo au plecat din aceeași idee de a reconstrui și de a reafirma fiecare regiune a lui, inclusiv din punct de vedere economic. Suntem în 2026, acest parteneriat și dialog cultural ar putea să creeze un ecosistem cultural european, Sanremo și Mamaia dând tonul culturii europene, de ce nu?